Hai că nu mai sare, că l-am închis. Hai. Că l-a închis bunica, hai. A închis bunica câinele, hai. Iuța, uite-te acolo. Vezi? Ce e acolo? În garaj, hai să vedem. Hai să vezi, hai. Hai să vedem ce este în garaj. Ce e în garaj? Ai văzut? Hai să vedem ce este. Uite, ce e acolo în garaj? Ce e? Hai să vedem ce e. Hai repede să vedem. Hai repede să vedem. Hai repede să vedem ce e aia. Ce e aia? Hai să vedem ce e aici. Ce e asta? Ce e asta, Bria? Uite, ce e asta? Ce e? Ce e asta? Ce e asta? Știi? Ia spune la bunici ce e. Ce e asta? Ce e asta? O ce? Ce-o fi asta? Ce e, mamă? Știi ce e asta? Tractor? Da. Te urci în ea? Vrei să te urci? Da. Da? Hai să vedem cum merge tractorul ăsta. Că e mașină. Haide. E jeep. Dar cum? Poți să te urci? Wow! Nu merge aia. Cum? Ia vezi că e o pedală acolo. Uite. Ia apasă pe pedală. Dar Nu, ține... cu mânuța, așa. Așa. Aia condu. Apasă pe pedală. Și condu, mamă. Ține pedală. Hai. Apasă. Ei, avem... Și ce? Lasă sucul. Hai să punem... E frică și ei. Lasă, fără centuri. Acum oprește. Când vrei să oprești, dai piciorul, da? Bine? Acum, dăm în spate. Acum apasă pe mânerul ăla și dai în spate. Și dă în spate. Apasă mânerul ăsta și accelerează. Pune piciorul pe pedală. Nu pe... Aici. Acolo. Pedala, mama, pedala. Acolo. Apasă. Așa. Apasă. Ține cu mâna pe aia. Dă cu mâna așa și dă în spate. Așa. Nu. Nu cu piciorul. Nu așa, mamă, că altfel nu merge. Dacă nu apeși pe pedală. Aici. Apasă pe pedală cu piciorul. Pedală cu piciorul. Stai. Nu știe să dea așa. Da? Dă, apasă. Hai, apasă. Așa, apasă. Apasă. Apasă pe pedală. Apasă pedală. Apasă mult. Așa. Da. Bun, acum ia curbă. Acum ia curbă. Da, apasă pe pedală. Dă-i. Dă-i drumul. Hai. E nisipul acolo. Hai, oprește. Dă-i. E ud. Uite. Dă-i, accelerează. Nu prinde pe piatra asta. Accelerează, dă-i. Hai se duce și pe iarbă, dar Se duce. Hai, accelerează. Hai, accelerează. Dă-i. Hai, accelerează. Ce zici, e frumos? Lasă-l așa. Ce zici? Poți să mai carc pe cineva lângă tine. Ține apăsat. Dă-i, dar accelerează.
Ea nu calcă cum trebuie, știi? Mami, tare. Apasă tare. Nu accelerează cum trebuie, știi? Oprește, că tu nu vezi că te bagi în zi. Oprești când ajungi la zi. Nu apăsa, că nu merge. Gata, oprește, mama. Dă înapoi. Înapoi, cum dai înapoi? Cum am zis că apeși pe ăla și dai înapoi? Da și cu piciorul? Și cu piciorul pe pedală. Pe pedală. Așa, apasă. Hai, apasă tu cu piciorul. Apasă. Pe pedală acum. Așa. Și acum ia viraj. Mai ia viraj, așa, apasă pe pedală. Dă-i, dă-i. Dă-i. Așa, dai. Accelerează tare, dă-i tare, dă-i. Dai, apasă tare pe pedală. Tare, tare. Dar nu, că ea nu accelerează constant și atunci nu mai dă impulsuri, știi? Am călcat în Dă-i tare, ține piciorul, dă-i, fugi. Dă-i, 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 așa. Ce, mama? Păpușile, da. Da, mama, le pui păpușile, da. Și le pui centura. Ține, ține. Merge. Ai văzut că merge. Da, mamă, e oglinda. Ai oglinda, puiu. Și claxonează. Cum claxonezi? De unde claxonează, fata? De aici claxonează. Așa, hai, dă-i drumul. Hai să dăm drumul și la radio. Bria, oprește. Oprește, să dăm drumul și la radio. E frig, mă, Codruț. Lasă că am dat. E frig la asta. Nu ți frig, mama? Ți frig? Ha? Ți frig? Dar nu știe să vireze. Ține volanul cum trebuie. După aia nu mai ia viraj. Ia curba. Lasă, învețe cu ea așa, merg încerc. Ține accelerat, dă-i talpă, dă-i, așa. Dar motorul ăsta ce nu lucră? Nu poți pe acolo, că trebuie să iei viraj. Acolo și tu nu prea știi să iei viraje.